Hei, acum facem exercițiile pentru ziua 5. Hai să vezi ce mișto sunt. Deci pe spate. Avem două rânde. Ești pe spate. Brațele bine sprijinite pe podea pentru că o să ai nevoie să ții în izometrie bazinul. Deci, rămânem sus cu bazinul și ai mare grijă să basculezi bazinul cu pelvisul, da, osul pubian spre tavan. Nu facem această extensie, da? Rămân fixii încordați, abdomen încordat. Ai grijă să păstrezi prin încordarea abdomenului și a feserilor, să rămâi cu trunchiul drept, ok? Cu bazinul paralel cu solul, cu tavanul. Pentru că urmează să extindem alternativ picioarele. Da? Și este foarte important să nu lăsăm să se balanceze trunchiul, să lăsăm să cadă. Noi suntem aici în izometrie, feserii încordați, abdomen angajat în această poziție, echilibrăm, ne ținem echilibru, inspir, expir, prin încordarea abdomenului și a feserilor. Și acum, haide, avem 20 de extindere a picioarelor. Alternativ. Feserii încordați, abdomenul încordat. 2. 3. Strânge fesierul. 4. 5. 6. Vreau să simți fesierul piciorul stâng când întinzi piciorul drept. 7. Apoi invers. 8. 9. 10. Și încă. 10. 9. 8. 7. Concentrează pe fesieri. 6. Nu lăsa spatele să preia. 5. 4. 3. 2. 1. Super! O pauză foarte scurtă. Avem ridicare de bazin. 20 de repetări. 1. 2. Strânge fesierii. 3. 4. Nu odihnii bazinul pe sol. 5. 6. Strânge. 7. Ar trebui să simți deja că arde ceva. Că se încălzește. 9. 10. Și încă. 10. 9. Strânge. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Arde, nu? Rămâi aici. 10. Strânge, lasă să ardă. 8. 7. 6. 5. Strânge. 4. 3. 2. 1. Relaxăm. Și mai avem o rundă. Ce zici? Mie mi-a plăcut. Încă o rundă. Haide. Pregătită? Eu sunt. Ține bazinul sus, strânge feserul, basculează bazinul înspre tavan, da? Osul pubian, abdomenul angajat în mișcare. Și începem. 1. 2. 3. 4. Strânge feserul ca să poți să menții bazinul paralel cu tavanul, da? 7. 8. 9. 10. Și încă. Ultima rundă. 10. Rămâi cu mine. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Ultima. Wow! Și acum să încălzim și mai tare. Sus. 1. 2. Strânge fesierii. 3. Inspiră. 4. Expiră că ridici. 5. Strânge. 6. Trebuie să simți deja că sunt încălziți. 7. 8. 9. 10. Și încă. 10. 9. 8. 7. Fesieri. 5. 4. Arde. 3. Arde. Și
1, rămâi. 1, 2, dar strânge. 4, 5, lasă sarcă. 7, 8, 9, 10. Și-am terminat. Da. Haideți să detenționăm. Încesută, la genunchii să cadă, piciorul mai aproape de coapsă sau 90 de grade și du trunchiul cu pieptul înspre picior. Trebuie să simți acum cum se detensionează musculatura țărilor pe piciorul drept. Dacă îți permite mobilitatea, poți să te apleci și să fii pe antebrațe. Sau și mai mult. Nu ajungi cu fruntea la clădea. Și rămâne aici câteva secunde până simți că s-a mai detenționat. Wow, eu ador mișcarea asta, îmi face să mă simt fantastic de bine. Înregistrează? Da. Te ridici cu grijă sus și încă o dată pe partea cealaltă. Ușor, te pleci în față, cât îți permite mobilitatea. Azi atât, mâine puțin mai mult. Sau mai jos. Și încearcă să relaxezi. Să relaxezi în timp ce se destinde musculatura. Asta este o senzație de durere benefică. Inspira, expira. Super. Picioarele în față. Trage vârfurile degetelor spre tine. O să te apleci ușor. Va trebui să simți cum se împine musculatura. Chiar până și, dacă aduci vârfurile degetelor mai aproape, chiar și până la gambă. Tensionăm și musculatura din zona lombară. Oricând o mișcare de stretching este binevenită. Inspiră. Să-ți fie de bine. Te pup. Pe curând. Pa, pa.